Adoptăm 7. Străinarea terenurilor din curs, proprietate privată a orașului Sinaia, ce sunt închiriate proprietarilor de construcții de republicare. Și aici avem o comisie, era Ferenț și domnul Petricilă. Domnul Ferenț și domnul Petricilă. Asta a fost cea veche, nu? Da. Adică acolo a pus-o pentru raport. Acele erau de justificare. Bun. Bun. Proiectul modificare parțială a HCL 55/2001 privind completarea anexei numărul 1 la hotărârea Consiliului 119 privind aprobarea listei de patrimoniu privat al orașului Sinaia. Cea retrasă... Acolo am avut după ordinele de trecut. E o schiță care trebuie... Da. Tu știți, da? Da, da. Da. Bun. Bun. Cine este pentru proiectul? Împotrivă? Abține, mulțumesc. Neexercitare, exercitarea dreptului de preemțiune legat de Vila Rudolf, situată în Sinaia, Miacu, Gurgean 32, numărul cadastral 540. Este un apartament. Apartamentul în clădire. Neexercitare, vă propun. Și cine este pentru neexercitarea dreptului de preemțiune? Împotrivă? Abține, mulțumesc. Aprobă o vânzare prin licitație publică, 29 metri pătrați, Republicii 8, bloc 3, lot 3. Către Negru, Lorica, preț. Valoare 30 de euro. 30 plus TVA, vă propun. Sunt alte propuneri, dar nu avem voie să vindem fără licitație. Fără licitație. Cum? Fără licitație. Prețul de pornire. Da. Nu e fără. Nu, e fără licitație. Fără licitație, dacă nu aveți alte propuneri. Nu. Sunt terenurile de sub casă. Da, exact. Și Cine este pentru întreg proiectul cu prețul ăsta, 30 de euro, la care se adaugă TVA? Cine este pentru? Mulțumesc, m-am invitat. Vânzare fără licitație, telecabinei, 22 de metri. Cât? 25 de euro. Fă tot 30. 30 de euro. 30 de euro. Cine este pentru? Mulțumesc. Vânzare fără licitație publică, 73 de metri pătrați, Calea Moroieni, Nicolae Horațiu. Este evaluat la cât? 25 fără alterare. Rămâne 25. 30. Păi la fel ca în centru, că E altceva. Mai sunt criterii diferite de impozitare? Mai sunt criterii diferite de impozitare? Pe ce avem acum? Că da, discriminăm. Nu este... Nu discrimină. Că dacă nu avem criterii Adică la din diferite de centru este impozitare... la același preț cu la din... Nu e același preț terenul. Impozit e altceva. Nu e același preț un teren de sub construcție cu unul care de aia din capăt. Eu vă propun 30 de euro la care se aducă TVA. Da. Cine este pentru? E mult pentru poziția. La marginea orașului. Mai jos, atunci, noi mai jos de 25 nu putem da. Revin, 25 de euro plus TVA. Cine este pentru? Întregui, mulțumesc. Cesionarea terenului de 209 metri pătrați, Calea Brașovului. Este vorba de Pițoi Irinel, a vândut construcția, urmează să cesioneze terenul. În aceleași condiții, cine este pentru cesiune? Împotrivă. Abține. Prelungire termen de închiriere prevăzut din contractul 21.333. E vorba de Samicor, cere prelungire de 5 ani de zile. Are datorii la buget? A achitat. Vă propun prelungire 5 ani? Da. Așa a cerut 5 ani. La ce preț are metru? 20 de euro pe metru pătrat. Chirie. Da. Mă gândeam că e ca la București, cu 7 bani pe metru. Aici poți să faci licitație, că e comun. 20 pe 3 ani. La ce scrie în articolul 2, prelungiri? Se spune că articolul 2 există, dar nu se spune ce scrie. Articolul 2 din contract. La dosarul original. Dacă poate să-l citească cineva.
Uite aici, asta, Terenul se concedează... Nu, asta nu are nicio legătură. N-ai, n-am înțeles ce ai întrebat. Articolul... În contractul de închiriere, Mariana, este poți să dai... articolul 2 la care se face referire în proiectul de hotărâre și care nu l-am complet. Am rugămint ca să-l citească. Ca să vedem condițiile în care se poate prelungi și cât se prelungește. Imediat. M-am făcut înțeles. Acolo se specifică de fapt de ce și cum, nu cum vreau eu. Că poate eu vreau pe 20 de ani. Cu 1 euro. Articolul 2 n-ai, da? 2 din contractul de închiriere, spune. Contract de închiriere... 21.333. Articolul 2. Se derulează pe o perioadă de 5 ani. 5 ani. Cu începere din 13/9/2010 până la 12/9/2015, în conformitate cu dispozițiile HCL numărul 164. Și cu posibilitatea de prelungire numai în cazul în care proprietarul consideră că acest lucru este posibil. A solicitat. A solicitat în termen. Proprietar. E Consiliul Local. Eu vă propun 3 ani. Acum, vă propun 3 ani. Da, e mai bine. Cine este pentru întreg proiectul? 3 ani. Mulțumesc împotrivă. Mulțumesc. Prelungire termen de închiriere este vorba de AISPAR. Tot așa, este același tip de contract. Vă propun tot cu 3 ani. Mai mult de atât, acesta are o intrare în legalitate. Primăria a fost, urmează să-și facă ceva amenajări, însă nu plătea, nemai având contract cu primăria, nu mai plătea niciun leu către Consiliul Local, ci el folosește teren. Și am hotărât să-i prelungim acest teren ca să poată să intre în legalitate. Deci propunerea pe 5 ani. Cu 3 ani, tot cu 3 ani vă propun. Cine este pentru? Mulțumesc. Prelungirea termenului de concesiune, contractul numărul 21075 din 2006. Anii curs, prețul concesiunii este de... Asta vine modificat. Așa o întrebare. Cu terenul astea au făcut ceva investiții? Da. Deci, Au realizat obiectul contractului. Ce nu știe, probabil că Samuel răspuns de că bana a fost obosit. Nu, acum ne referim la anișoara de la actele cabine de aici. Articolul 1 se modifică, va avea următorul conținut. Terenul se concesionează pe o perioadă de 10 ani, începând cu data semnării în condițiile stipulate în prezentul contract și în conformitate cu dispozițiile HCL numărul 177, cu posibilitatea de prelungire în cazul în care proprietarul consideră că acest lucru este posibil. Prețul. Cu cât a luat anii? 20 de euro? Având în vedere că este o... Și eu vă propun tot 20 de euro, preț de pornire. Ce face și tare. Prelungirea pe ce teren? Nu. Nu este prelungire. Este o concesiune, pentru că ea nu a cerut prelungire la termen a contractului și acum noi nu mai putem, nu? Contractul este în termen. Contractul este în termen. A solicitat prelungirea în termen. A și rămâne aceeași sumă. Da, ok, deci 20 de euro. Prețul a fost 20 Tătar n-a fost în termen. Tătar, știam că sunt 2. Ok, deci rămâne cu 20 de euro pe metru pătrat. Tu de exprimarea asta la... Pe 10 ani. Cu jumătate, da? Nu, stai. Rămân. Comisia am aprobat 5 ani. În 5 ani, așa îi dăm. Și ai venit cu o completare, că ai spus că e 10, că e în termen, și a rămas să o discutăm dacă îi rămâne 5 sau 10, iar pentru tătar să rediscutăm, să intre, da? Au fost 5 ani, propunerea pentru anii noastre. 5 ani, ok? 5 ani. Da. Vă Vasile. Da, 5 ani. Atunci vă propun cu 5 ani și 20 de euro întreg proiectul. Cine este pentru? Asta întrebam eu, da. Mulțumesc. Modificarea organigramă secesiunea Forever. E domnul director. Cristi, dacă sunt întrebări. Unde apar modificările? Modificările apar la serviciul tehnic, unde renunțăm la câteva posturi de muncitori necalificați în favoarea muncitorilor calificați. Numărul total de angajați pe acest serviciu rămâne la fel. Avem o modificare la tururile echitate, unde avem nevoie de un ghid în plus.
renunțăm la un îngrijitor clădiri. Deci aveți un ghid și mai... Avem în acest moment 2 posturi de ghid, urmând să avem 3 posturi de ghid. 3. 3, da. Și la serviciul la achiziții publice avem nevoie de încă o persoană care să se... Pot să vă întreb și ceva, mă scuzați? Spuneți. Dar din ce am citit înainte, aveți la serviciu tehnic, dacă nu mă înșel, 49 de angajați și un șef. Nu. Sunt 49 de posturi. Și un post de conducere. Da, Am sunt zis 49 de posturi. La să nu se Așa, înțelegă și și post de ocupate. conducere și la... Nu mai știu ce departament, 6 posturi, între care 2 de conducere. În acest moment, la serviciul tehnic, din cele 49 de posturi, doar 10 sunt ocupate. Este suficient un șef serviciu. Doar 10 Restul sunt vacante, sunt posturi vacante. Dacă știți oameni, vă rugăm să-i trimiteți, că nu vine nimeni să te angajeze. Deci aici la 49 aveți doar 10 Da. și restul sunt libere? Restul sunt posturi vacante. Mai sunt alte întrebări? Aceste posturi vacante, Posturi de muncitori necalificați. deci 30 și ceva de locuri necalificate. Necalificați. De aceea, în momentul acesta, pentru a îmbunătăți serviciile oferite și îmbunătățirea lucrărilor prestate, avem nevoie de muncitori calificați. Avem nevoie de pavatori pentru întreținere trotuare. De aceea am creat 2 posturi de pavatori calificat în detrimentul a 2 posturi de Și muncitori aveți nevoie niște necalificați. bani ca să-i plătiți, că nu o să vă vină nimeni dacă le dați. Nu că au nevoie de 3 bani, lei. salarii mai mari. Adică Nu, nu pe funcție de conducere, pentru muncitori și Pentru pentru muncitori. Pe bani de ce au nevoie. Mai sunt alte întrebări pe organigramul? Da, domnule. Am văzut că se renunță la 4 posturi de taxatoare la toalete. Da, sunt posturile create pentru cele 2 toalete publice, pe care Și în ce acest sunt? moment Sinaia Forever nu le administrează. Nu se mai taxează. Nu avem voie. Și sunt libere. Sunt libere. De îngrijit se îngrijesc? Da. Nu avem voie să le taxăm. Nu, ca să nu cheltuim. Nu, am înțeles. La pachet cu parcării. Da, da, da. Mai sunt alte întrebări pe ăsta? Nu. Cine este pentru? Și cu punct diverse. Da, George. O rugăminte în atenția dumneavoastră. Avem oameni care nu și-au găsit un loc de muncă aici în Sinaia și au găsit undeva la INA, dacă majoritatea ați auzit, și Brașov. Și este o rugăminte, o solicitare în atenția dumneavoastră. Avem un HL, am vorbit cu domnul Tibi de la serviciu, mi se pare că e 199 pe 2005, dacă nu mă înșel, cu interzicerea transportului acestor autovehicule, autocare. Mijloace de Mijloace, da. persoane au interdicții de a intra în oraș. Da, și acest autocar nu face decât un drum dimineața, un drum seara, pentru sinenii noștri. Și ei vin obosiți la muncă ori seara, ori dimineața, îi lasă în variantă și să-l duc te mir pe unde. Există o bunăvoință, în sensul că este o stație de plecare în izvor, din câte am înțeles, dar o parte dintre sineni angajați stau și în HCC. Zona internațională. Așa, și ei să lăsați în variantă seara obosirea asta. Chiar nu putem să modificăm, să-i lase la biserică sau să găsim o soluție decentă pentru oameni, că e pentru binele lor și folosul, să nu meargă noaptea după 7-8-10 ore de muncă, îi lasă în variantă, mai iau o cumpărătură și noaptea să vină pe jos. Deci e vorba de intră o dată în Sinaia, ies o dată. Nu este ceva să fie transport, să polueze sau mai știu de ce. Și eu cred că putem să facem acest lucru. Supun atenție noastră. Același lucru poate fi extins și la angajații Muzeului Național Peleș, de exemplu. Pentru că, spun, pentru că și ei ar avea dreptul nu să mai coboare în gară, da? Că vin de unde vin. Deci dacă ne gândim, trebuie să ne gândim pentru toți, nu numai pentru... Deci, este o mașină specială pentru muncitorii care sunt transportați la INA. Este o mașină la cetățenii orașului din Sinaia care pleacă. Deci sinenii noștri, da, pleacă în altă parte, vin. Peleșul are mașină de care urcă și coboară, îi aduc. Deci nu există mașină de Peleș sau de furnică să... George, deci am cerut o solicitare scrisă. Urmând să analizăm solicitarea lor, n-am avut solicitarea la firma și o să o punem în dezbatere să vedem ce hotărâ de loc. Da? Deci o să primim în zilele astea Gândiți-vă că nu este nici poluare, nimic, vine dimineața, le ia seara. Ce vor, da. Eu o să vorbesc cu doamnele care m-au solicitat să vorbească la firma lor și să vină la dumneavoastră să
Am putem vorbit, rezolva. probabil că zilele astea o să primim solicitare și vedem. E păcat Dumnezeu, că știți cât de bine este la sen după o zi de muncă. Să folosească stațiile de la... Când e atunci atât doar vigilată și sunt păcat de Dumnezeu. Da, exact. Mulțumesc, mulțumesc. Da. Domnul Crețu. Dacă e domnul Vasile a cerut de fapt... Nu, vreau să fac o completare, să nu mă înțeleagă greșit Anca. Ce spune ea este vorba de transportul interurban. Da, e transport comun. Care sunt, ăla e aprobat de Consiliul Județean, e altceva. Iar ce spune George, e altceva. Este vorba de accesul prin centrul orașului, la asta m-am referit. Așa și ea cer acceptul, dar aia fiind mulți, nu o să le dea. Și așa, asta o dată, am vrut să nu crezi că am avut ceva îmbunătățit. O altă rugăminte a mea și o analizați și noastră, aș solicita ca ora de ședințele de Consiliul Local să fie puse la ora 4. Noi avem tineri care lucrează, care e mai greu să... Da. Dar conform legii, da. Angajatorul este obligat să-i... Este obligat, dar sunt probleme. Știu, dar știți cum e obligația? Nu se răspunde. Da, domnul Vasile, așa este, la ora 4. Ora 4. A doua problemă. E mai strict aici. Mi-au ridicat câțiva cetățeni problema cu acum toamnă să strâng flori uscate și ce a rămas de la grădini. Da. Gunoi menager nu-l ia, nu menager. Ca să-l ducă undeva trebuie să strângi o tonă ca să poți să-l duci tu personal undeva. Oamenii au un braț de flori de uscate. Cum procedăm cu ăștia? Dacă le scot pe afară, au fost amenințați că primesc amendă, usturătoare. Da. O să stabilim o procedură aici, se poate chiar la... Adică vreau să notați și să vedem data viitoare. Și o să stabilim și un program de adunare vegetale din astea, da. Și o altă problemă, m-au întrebat, nu mai sunt leia care era la Coborere unde e puntea în parc. Sunt la muzeu. Unde la muzeu? La locul lor. La locul lor. Și nu știu că de acolo au plecat. E foarte bine. Alte... Domnul Crețu, dacă îmi permiteți, eu vreau să ridic două probleme care să fie supuse votului. Pentru anul 2017, tot ceea ce am dat jos acum din bugetul, pozițiile sacrificate cu această rectificare de buget să fie prinse cu prioritate. O prima propunere. O a doua propunere, demararea cât mai urgent a unui audit extern pentru firma TUS. Să știm, în 2017, cel puțin asta e dorința comisiei noastre, 2017 să avem toate reperele pe care trebuie să ținem cont când analizăm bugetul de venituri și cheltuieli. Da, înțeles. Problema e că nu putem să votăm pentru că nu avem un proiect de hotărâre, însă